Salutare la toți! Bă, am niște nervi mici, am tras cu ăsta, deci am mers așa, deci, aoleu, mâncat. Ca să vă explic un pic cum stă treaba, e că tirul meu e ăla care e prima oară și eu mi-am făcut motorul, nu pot zic trage ăsta ca nebunul, la faza că am probleme cu servodirecția. Servodirecția, adică nu, când mă duc dreapta pe el se duce, frate, ca nebunul și trebuie să trag ușor, știi? Și am daune de 7% la tir și trebuie să mă duc acum să-l repar, că am o cursă. Da. Na, în fine. Bă, deci, nu știu, din puțini oameni pe care știu eu, pe care îi cunosc, hai că ăsta s-a oprit și îmi dă și mie prioritate ca să pot să trec frumos. Mă duc aici la reparație, da? Trebuie să repar tirul, înțelegeți? Trebuie să repar. Și, bă, puneți întrebări care e astea, o să vorbesc un pic și în engleză, da? So, the people who maybe they speak only English can make questions, I don't know, about the game, about many things. I don't know, for me it's not a problem, we can speak about everything, about sports, about life, about what are you doing, why are you doing, what no, what yes. Everyone with him idea, no? Me, I play this game because I found most peacefully for me, yeah. So, wait, it's not no one, I look, it's not okay. It's super okay. Oh, no! Oh my god, no! Oh, look what the fuck I was doing. No, now it's no one, it's free. I must do repair again. What the fuck? No, guys, this I make in. Oh, it's like I said I have problem with servo direction. Yeah, but I have low budget in this moment, so I have only 72. Yeah, I will repair again and I will go. But now because I make this fourth video, to show you a little bit to everyone how is it. Yeah, it's very fun. It's very fun. Maybe someone can make some questions. I will answer. No. So I will wait because I have only 3 minutes every time. Maybe when I will have 1,000 friends, I'll have more time and speak more time with the people speaking English, and yeah, will be fun.